Deci să jucăm EA FC Mobile cu slabul ăsta de Alecu. Da, mă, bine tu ești. Da, chiar eu sunt. Are o echipă de 100 overall, eu am de 105, dar nu mă lau sau ceva. Doar de 105 overall am echipa mea, glumesc. Da. E de 105. Da, eu oricum îl bat că el chiar dacă se zice că are o echipă Să zicem, da, că 100 e mai mare decât 105. Da, și că eu măcar l-am părat eu de 97. Dacă vreau, îl cumpăr. Da, nu, că tu ești prea slab. Store, haide mă, mi-ai dat deja, ia uite, băiat punctual. Nu ca Alex. Eu sunt Alec. Te cheamă Alex 20 aici pe joc. Eu sunt Alecul 20, mă. Alecul negru. Și tu Right Knight. Doamne, ce nume de pro-player e ăsta. mai bun nume. Right Knight at the Killer Pula. Nu știu cum dracu. Aveam eu o chestie din aia. Numele pe jocul le-am Right Knight și pe conturile de social media le-am The Killer. Că era o chestie, o rimă de asta. Right at the Night the Killer Strike sau ceva, nu mai știu. What the fuck. Fii atent ce... The Killer Strike, da. Dar n-am net. Da, se vede că dai tu pase fără net. Eu nu, că joc auto. Da, se vede. Da, ăla numai auto n-a fost. Fault. Da, pula. Bag pula în Bellingham. Nu se poate. Ba, în Bellingham. Uite, n-am net, îmi joc auto. Da, se vede. Pa, nu te las. Bă, cam ești pula în Veira. Nu se poate. Bă, dar slab e mai n-am zis că e șoarece de bucătării. Dar echipa... Ți-am zis că e echipa sau dar tu nu. Loc pe attacking, că dacă mă bag pe defending nu mai dai niciun gol. Dar vreau să fac spectacol. Loc pe attacking îți dau toate gol. Pac. Da, mă, bine tu ești. Pac. Du-te, dracu. Doamne. Ăla a uitat să-și ia piciorul când fugea. Da, tu ești. De dracu a fost aia, mă? Eu sunt. Da, se vede. Tu ești, nu Vinicius. Vinicius nu e. Și Frimpong, la fel de bun. Eu ce, mă? Bă, ce dracu a făcut ăla, mă? Bine. Da, Shiki, are fata un bun, au la care are de bun. 11 metri. Te uiți pe pule. Da, fie băgat piciorul în creier. În pulă. Ia uite. Da, mă, da, tu ești. Ce viteză are viața mea. Te fac o FIFA. Pula. Da, el a boxat minge ca la volei, nu o Pentru ce a boxat-o, nu știu, că a fost un căcat de șut. Joca România versus Cipru. Joci pula după Cipru. Ok, corner. România versus Cipru n-a pasat în Canavaro, zic eu. Au dat pase bune. Tenge. Te jur că dacă șutul ăla intra în poartă, ăla ștergea jocul și dădea și el. Nu ștergeam, că nu am de ce să-l șterg, că a intrat un șut de căcat, că mai gran trebuia să-l scoată pe ăla ca... Da! Pula! Bă, da, e faul! Pula, faul. Mie îmi termină meciul când am contraatac. Măcar încep eu. Hai, că a intrat Hagi. Că din aia mi-ai dat tu gol, că n-am început eu. Da, mă, da. E perchitone, ti amo. Știi că am mai multă posesie decât tine. Am pula sesia mai multă. Ai mai multă obsesie decât mine. Nu-ți plac prea mult micii. Adevărat. Shawarma. Faul. Da, ce dracu a fost, mă, ăla? Păi n-ai voie să iei mingea. Știu. Mai ales, dar tu mi-ai voie. Păi am voie. Ce dracu a fost aia? Păi am dat invite, eu. Hopa. Tuca. Bravo, Penelopa, tu ai fost. Vezi că era bună. Da. Dar ăsta prea lung, e portarul tău prea lung. Dacă era Campos în poartă, mai greu. Haide, bă. Ai, mă, da, prins-o castorul ăla negru. Bă, la chiar e... Bă, scuze tuturor. Tuf. Deci e
era o penai să zici. Îl bag pe Mina dacă mai comentez mult. Bine, îl bag pe Mina. Tu ai cerut-o. Bine, mă, tu ești. Căpuț. Mina e, eu nu sunt. Ce dracu a fost aia, mă? Foarte bun. Aia a fost vina lui Frimpong, n-aveam pula mea să fac acolo. A? Aia a fost o mizerie, uite-l în ce? Are faul, l-a călcat! Nu te mă pui. L-a călcat, deci s-a Nu oprit. pot nimic. Poate, dar nu. Păi și ăla nu e faul. Bravo. Da, Neymar se fute în cur, Neymar prea bine mult. Acum trag de tine. Ești buist. Uitați-vă și voi cu ce specimen joc eu. FIFA care trage de timpuri. Doamne! Doamne, ce pasă talent! Stancu. Ia uite, mesaj, nu trebuie despre regiuni? Ba cam trebuie viața mea. Regiunea Palestina, ați auzit de ea? E război. Paul. Bilibula. Cu Hezbollah. În Bilibula cu Hezbollah. Ce dracu a fost? Bă, eu am zis penalti direct. Ce dracu? Bă! Bă! Unde dracu? Bă, azi mă auti! Dar și termina meciul. Dar și termina meciul. 2-0 baraj pentru mine. Ce 2-0 baraj, bă? Că meci trecut când am avut eu memorie, ce a fost? Păi da, atunci 3-0. 3-1. Uite, mă pui. Nu e același lucru. Nu e același lucru. Acum dai tu. Bine, l-am dat. Bă, dar ești pe lângă. Îngăghiat. Adică, uitați-vă și voi cu ce slam. Da, ok, alecul negru mic, care nu mai mănâncă nimic. Deci uitați-vă și voi cu ce slam joc. Lumătul 2-0 să considere bun, știți? Sau 101 și el are 85 o mere. Adică... Bă, nu mi-ai comentat, tu așa că ești altfel de fraier, tu mai mult mori cu cai în de cap. Da, mă, da, știi că eu am tras și de timp și mă meritam un gol și... Da, mai te-ai o pulă meritai. Bă, să zici că e lungă Ghencea până Da, cu 8. numai Ghencea nu e asta, nu e posibil, da. Păi nu, dar nu Ghencea, dar cum? Da, mă, da. Zi de dinainte, dar fără acoperișul ăla mare. E timpul să pierzi. Șpac. Și aici, uite. Bă, dar nu juca cu auto. Dar nu, stai puțin că fac niște schimbări minuscule. Gata. Da, schimbări minuscule până dau gol, știi? Gata, ți-am luat-o? Nu ți-am luat-o. Gunoianțiu! Bravo, așa se joacă cu Adam. Doamne, ce mizerie. Da, tu ești. Eu sunt. Fugă, uite-l și pe muzica, ce se împiedică de aer. Mersi pentru auto. Cu neplăcere. Gata, s-au făcut schimbările. Ce faci, mă? Bă, dar tu faci, în loc să-i faci titular, tu faci schimbări din meci. L-am băgat pe Raul, Ia uite-l pe ăsta ce face, ia uite-l pe ăsta ce face. Da. Ești prost! Nu. Am făcut tot. Bă, ți-ai Am dat avut voie 3 că pe proiecte. nu mai poți să tragi? Ți-l golasul. E ilegal! Castorismo! Câștig la masa. La masa portocal. Nu știu care e. Cam greu cu tine. Hai că-ți mai dau un gol și fac remontada. Îți mai dau 2 goluri chiar. Da, Dar ce-a fost pasa aia? De ce mi-a dat așa frumos asist? Doamne, dar ce prost e King-ul ăla, cum îl cheamă. Da, foarte frumos asistul. Mulțumesc mult. Uai! Ăla nu e fault. Nimic. N-a nimic o pulă, nimic. Tu te ia, ești prost, rupel. Neutralizează-l. Ia uite-l, dai-l, dracu. Capul, fodă prost. Dar nu e faul, lua 2 lumini. E Foden, dar ăla a fost fault. N-a fost. O pulă n-a fost. Hai,
de ce remontada, mai dai tu. Doamne! Iisuse! Da, vezi că nu merge. Faul! Da, ăla a fost faul, dar ăla altul n-a fost. Faul. O pulă. Da, te morți, mă! Nelu Paradelu. Parinelu. Am lăsat-o. Dacă nu scăteai portarul, nu era golul cel mai probabil. Da, bine, a dat frumos. Haide că e timpul să facem remont. Da. E 4-2, cât e? Nu. 2-1, deci e... Ai dat un gol. E 3-2. Nelu, Coșchinelu. Bine, cu capul. Dai, dacă... Ai, ce puteam să fac acolo atac. Nu merge. Bă, deci acolo... Ba! Măcar mal să o arunc. Hai că e bine. Încă un gol și egalitate. Încă 2 goluri și te-am bătut. E 3-2 baraj. O să fie 3-2 baraj, da. Acum e 3-2, dar o să fie 4-3 baraj. Bine. Bă, prost! Handicapation. Mamă, ce aproape a fost. Dar ce greșeli ai făcut acolo, foarte simple. Mergeți mă înapoi în defensivă, idioților. Noroc că e Neymar aici. Noroc e prost că e beaca. Ba, da, dracu. Ciao Israel. Ole, te-am pupat. Bun. Nu pot să cred că am ratat aia acum. Haide, mă! Offside. Dar nu e offside. De ce pun jocul? Da, nu e offside. Doi, nu se pune. Uite cât au offside-ul, animalule. Uite cât au offside-ul. Dar nu e offside. Dar ce e ăla offside? O regulă frumoasă. Dar nu înțeleg ce e offside. Ce e ăla? Hai că știi că ești mare football brain master. Tu ai creat sportul. Bravo, drăguși. No. Dar nu e... Dar ce e Ce pula? Dar ce a fost aia? Dar ce a fost pasa aia? Ce aia pasă? Dar ce e la offside? Dar ce aia pasă? Hai, tragi de timp ca să Nu trag de timp, nu. Nu. Bravo, așa se joacă. Nu, că nu mai aveam cum să scap de acolo și trebuia să ajungă mingea. Mai bine nu ajungea mingea nicăieri. Da. Bravo, Frimpong, din vară la China. Nu mai ai timp. Gargamel, ești prost? Bine.